Salutare tuturor, eu sunt Joker și bine v-am găsit la un nou episod de Clash Royale de pe acest canal. Haideți să vedem ce putem face în episodul de astăzi. Un secundă. Deci da. Foarte dezamăgit și de mine, dar și de alții. De fapt, numai de mine. Pentru că am avut un var extrem de prost așa la început. Am atacat eu foarte prost. Și am uitat ce erau cum... No. Haideți să vedem. Pe 2, hai că... a fost DC în 2. Dar, frate, nu mă așteptam la așa ceva. Am intrat în match și mă văd, frate, n-am spell. Da, și el filmează acum. Și, na. Stați. Deci am rămas complet distrus. Mor. Vreau să-i sparg aici și aici cum aveam spell. Cum au intrat cum au intrat pe aici, putem în 1-2 să bag spell și na. Uitați, vedeți, aici P.K. se întoarce și intră până la urmă. Dar, na, ce să faci? Ai de mine. Extrem de dezamăgit. Bine, hai că a fost mai decent să zic. Dar nici 2-1 n-a fost chiar perfect. Mă așteptam la vreo 3 stele. Aici i-am spart eu tot. Ok. N-am aici m-a speriat când a explodat asta că o să-i distrugă pe toți, dar nu i-a distrus din fericire. Mamă. Dacă nu băgam atunci la limita aia spell-ul, era rip total. Aici n-am mai băgat nimic, i-am tras pur și simplu într-o parte și am început să îl pușez. Da. Da, și nu uitați, dacă vreți să veniți în clanul meu, vă arăt imediat cum se numește. Așa. Aici am băgat giganții la mișto ca să fac procente. Aici vreau să colez, dar din păcate King a mers în partea. Vreau să intre în centru. Da, e ok. Da, și până la urmă i-a spart, vedeți și voi Tom Henwood și a fost ok. Aici am băgat eu repede rage-ul. Da, aici am lăsat un pic să ia din Dark pentru că, da, și cam atâta, n-a fost nimic interesant. Haideți să ne uităm și la baza lui Raul. Să mă ok. Păi, ok, numai că e un pic rush, trebuie să recunoaștem, e un pic rush. Dar, haideți să-i scriu un mesaj, Raul. Să văd dacă mai e, da, bănuiesc că mai e, opa, nu s-o trimis. Bănuiesc că mai e on canal. Filmează, dacă filmează, el e prietenul meu care v-am zis că, stați. Ok, haideți să-i donăm. Ok. Coali... m-am speriat deja. Voi da gemuri ca na, să-i donez acum. Ok.
atacă pe video. Hai că mai fac unul. Wii, să-i doneze repede. Și unul de asta, ok, așa. Fain frumos. Fain frumos. Nu fac carcașă. Mi-e mulțumit, așa. Ok, hai să-i spunem să atace. Mamă, ce emoție am pentru el. Și după ce se termină vara asta o să colectez și ăsta. Aș putea așa comandat, pentru că da, pot. După v-am zis o să-mi dau baloane la... O să-mi dau... Așa se numește canalul lui, dacă vreți să mergeți la el. Nu uitați să mergeți și la el, să căutați. Are vreo 10 abonați maxim, cred că. O să-mi dau up la ăștia. După maxez healing-ul, pentru că îl folosesc foarte mult. Și cam atât. Ba da, atacă? Atacă. Hai să vedem. Ok. Acum am pus un pic mai sus, că arată ciudat. Ok, haideți să vedem de ce instală rău. Nu cred că face două, ba două face maxim. Dar de ce băga deja, frate? Pe bune. Nu știe ataca. De fapt știe, dar na. L-a băgat prea repede spell-ul ăla, frate, pe bune. Oh my god. Ba, e ok pentru 200, adică na, 200 o să facă 100%, da, na. Da, 200. Sau nici 100 nu face, ba, 200. Haideți să-i zicem bravo că face 200. E ok, două. Dacă faci la toate două, e ok. Da, da. Două face, au făcut, da. Bravo. Uitați cât de penal a fost acest atac. Nu vine să-mi dau capul de pereți. Uitați. N-am văzut care Baby Dragon. Mi să-mi bag una. Am avut trupe să-i scot, asta a fost toată chestia. Și-am băgat aici spell-ul că... Dar de ce? Asta vreau să ne zic. De ce nu l-a afectat pe Baby Dragon? De ce? Și da, bineînțeles că am avut trupe și chestii și da... Am grăbit în orice caz. Și da, Baby Dragon a mers și a distrus tot. Deci, rip. Și pe mine m-a atacat cineva. Numărul 10. Zice Joker. Băi, văd că e ok baza asta. Bine. Frate, de ce băga în halul ăsta? De ce nu mi-ai scoate trupele din clanca asta mai întâi? Ok, tu știi. No, Doamne feri. Doamne ferește, mă. Ok, dar în fine, acesta a fost și episodul de azi. Nu uitați, dacă vă place să apăsați butonul de like. Până atunci eu am fost Joker și să vă abonați și la Raul the King. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!